Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom continua discuția despre Xiaomi Mi 10T Pro. Telefonul flagship, dar nu neapărat în adevăratul sens al cuvântului. Mai degrabă l-am putea cataloga ca un telefon high-end, pentru că veți vedea că îi lipsesc câteva chestii pe care le întâlnim doar la telefoanele foarte scumpe. Însă Xiaomi compensează prin niște chestii rar întâlnite la telefoane mobile și mai deloc întâlnite în portofoliul lor de telefoane mobile. Și una dintre ele ar fi ecranul, ceea ce vreau să accentuez pentru că mi s-a părut ceva deosebit. Hai să vedem despre ce este vorba. Mai departe vom vorbi despre lucrurile care mi-au plăcut la acest telefon, dar și despre micile aspecte care m-au deranjat în mod deosebit și pe care nu aș fi vrut să le regăsesc la acest dispozitiv. Pentru că altfel, bineînțeles, ar fi fost aproape de perfecțiune. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Aș vrea să încep cu o informație pe care am găsit-o pe site-ul producătorului și are o aplicare practică pentru perioada în care noi trăim. Iar aici mi-aș dori din tot sufletul să nu fie doar o strategie de marketing sau doar o metodă ca să atragă mai multe priviri. Este vorba de carcasa cu care vine în pachet acest telefon, husa de protecție, dar și acest film transparent, această folie transparentă care pare din plastic. Vine preaplicată pe telefon, însă cele două sunt tratate cu ion de argint. Asta ar însemna că, în teorie, ar trebui să aibă proprietăți antibacteriene. Dar este un subiect sau o tratare foarte interesantă, mai ales din punct de vedere al unui dispozitiv mobil în raport cu perioada în care trăim. Să revenim asupra telefonului în sine. După cum am spus și în videoclipul anterior, telefonul este făcut din Gorilla Glass 5 pe spate, Gorilla Glass 5 pe față și o ramă de aluminiu. Nimic deosebit, aceeași rețetă pe care am văzut-o și la Xiaomi, dar și la alți producători în ceea ce privesc telefoanele mid-range și flagship. De data aceasta este construit cu atenție mai mare la detalii. Nu simt muchia, nu simt când trec de la sticlă la rama de aluminiu atunci când îl țin în mână. Nu mă taie, nu am bavuri, nu am absolut nimic. Iar finisajele sunt acolo la locul lor și îmi place să văd acest lucru. Însă, am o mică steluță aici de menționat. Între capac și baterie există un mic spațiu și în momentul în care apăs sau pun presiune pe capac, pot să simt bateria prin acest capac de sticlă și atunci când bat în el, dă senzația de gol. Mi-aș fi dorit să fie lipit capacul de sticlă, nu lipit în sine cu adeziv, ci să fie acolo, suprafață pe suprafață, ca să nu aud acest sunet de gol, dar să-mi dea senzația că nu am ceva gol în interiorul telefonului. Iar acesta este pur și simplu o cârcoteală asupra telefonului, pentru că din punct de vedere al construcției este foarte bine executat, de la detalii până la butoane care au o senzație tactilă. Sunt clicky, după cum spun americanii, și nu am ce să comentez, nu am absolut nimic de reproșat la capitolul acesta și îmi place foarte mult. Aș fi vrut să nu se pună atât de mult amprentele pe el, însă, hei, asta este problema cu toate telefoanele de sticlă și de aluminiu și cu finisaj lucios/glossy. Mai departe, mergem către prima interacțiune pe care am avut-o cu sistemul de operare, dar și cu telefonul în sine. Știți voi, atunci când faci prima oară setup-ul unui telefon mobil. Iar acolo am avut surpriza de a butona o tastatură cu un haptic feedback foarte interesant, apropiat de cel de la Samsung sau de cel de la Apple. Este un motoraj foarte calitativ și îți dă impresia de buton adevărat. Și îmi place acest lucru pentru că mai găsim prin meniul telefonului diferite setări care reacționează și îmi dau acel feedback cu ajutorul motorașului. De la focusul manual în setările manuale ale camerei la diverse opțiuni prin meniuri și alte setări. Una dintre ele ar fi atunci când ajung la capătul unei liste, telefonul vibrează și îmi spune: bă, vezi că ai ajuns la capăt. Și pentru că tot vorbeam de primele impresii, evident, primul lucru la care te uiți la un telefon mobil este ecranul. 144 de Hz cu o luminozitate banală de 500 de nits, practic este o luminozitate standard, dar este compatibil HDR10+. Asta înseamnă că
ecranul în sine este capabil să reproducă culorile cu o acuratețe ceva mai mare. De asemenea, diagonala este de 6,67 inch la o densitate de 395, rezoluția acestuia fiind de 2400 pe 1080. Practic este un fel de Full HD+. Însă, surpriza pe care am avut-o a fost în setări. Xiaomi are destul de multe opțiuni cu care putem să ne jucăm în ceea ce privesc culorile acestui ecran. Putem selecta rata de împrospătare de la 60, 90 până la 144, bineînțeles folosind rezoluția maximă. Mai departe, avem niște scheme de culoare unde avem 3 setări prestabilite și o a patra opțiune cu setări avansate, unde din nou avem 4 opțiuni prestabilite. Dăm scroll mai jos prin aplicație și putem să ne jucăm cu fiecare culoare independent. Mai jos avem opțiuni diferite pentru saturație, contrast, gamă și așa mai departe. Ecranul în sine nu este unul extraordinar. Aici am din nou o mică steluță care mă deranjează în mod particular. În partea de jos a ecranului, dar și în jurul decupajului pentru cameră există un glow. Nu te deranjează atunci când te uiți la filme sau atunci când vizualizezi conținut întunecat, dar există acolo. Pe partea cealaltă, mi se pare cel mai versatil panou IPS de pe un telefon mobil pe care eu personal am pus mâna până în momentul acesta de față. Hai să vorbim acum puțin despre camerele acestui dispozitiv. Aici pe spate găsim o lentilă imensă f1.7 cu un senzor de 108 megapixeli. De asemenea, avem și stabilizare optică. Aici ar trebui să ne îndreptăm atenția pentru că celelalte camere există, dar calitatea lor nu este excepțională. Ce-i drept, camera ultra-wide este de 13 megapixeli f2.4, ceva mai bună decât majoritatea telefonelor care au sub 10 megapixeli. Mai departe găsim una bucată cameră macro, tot f2.4, cu funcție de autofocus. Dacă ne uităm pe spatele telefonului, putem să observăm aici o gaură acoperită cu plastic, exact cum am văzut și la Redmi 9C. Băi, dau încolo de treabă, chiar atât? Nu poți să-mi pui doar 3 camere? De ce trebuie să-mi pui o sticlă cu 4 camere și să-mi acoperi una dintre ele? E urât și cu chestia asta nu pot să fiu de acord. Hai să vorbim despre celelalte camere pe care le regăsim pe telefoanele mobile în mod obișnuit, mai ales acel senzor depth, care este cea mai inutilă chestie din punctul meu de vedere pe un telefon mobil. Da, atunci când au apărut la început telefoanele dual camera, era o chestie, dar astăzi, unde avem un software foarte avansat, acea cameră este inutilă. Însă, aceasta este pusă acolo doar ca să putem să facem marketing, să vindem triple camera, dual camera, quad camera. Chestia asta mă deranjează nu la Xiaomi, ci la industria de telefoane mobile. Bă, fă-ne o cameră bună, una și bună, cum face Pixel, de exemplu. Sau fă 2 camere sau 3 camere bune, cum face Apple, de exemplu. Bine, nu că aș fi neapărat de acord cu celelalte camere de la Apple, dar calitatea lor este ceva mai bună decât la celelalte dispozitive mobile branduite ca triple camera sau quad camera și așa mai departe. În schimb, calitatea foto a acestui telefon este foarte bună, cel puțin pentru segmentul acesta de preț, și este acompaniată de o aplicație pentru cameră pe măsură. Putem să personalizăm inclusiv culoarea accentului. Nu că ne-ar ajuta cu ceva, dar hei, toate opțiunile de care avem nevoie sunt la îndemână și îmi place foarte mult acest lucru pentru că nu trebuie să stau să apăs pe rotița pentru setări, să bănănăi pe acolo prin meniu până găsesc layout, până găsesc grid, până găsesc focus assist sau până găsesc diferite setări pentru rezoluție. Hai să vorbim puțin și de camera pentru selfie. Nu este excepțională, dar nici foarte proastă. 20 de megapixeli f2.2, suficient pentru conferințe, selfie-uri și așa mai departe. Hai să vorbim puțin și de calitatea audio. Telefonul vine cu 2 difuzoare, avem un aranjament stereo, iar calitatea este bună, este decentă, este peste ceea ce a oferit Xiaomi până în momentul acesta, dar sub ceea ce oferă competiția de la Samsung, Apple, Sony și așa mai departe. Calitatea este foarte bună, dar nu excepțională. Îmi place și apreciez acest lucru. Plus, ca bonus, undeva în meniul telefonului găsim 4 setări: auto, voce, muzică și video. Equalizerul, în schimb, este valabil în momentul în care conectăm căștile și da, trebuie să le conectăm ori prin dongle,
ori prin USB tip C, pentru că din păcate nu avem un jack. Hai să vorbim puțin și despre conectivitate. Pe lângă 5G avem Wi-Fi AC, Bluetooth 5.1, NFC, dar ce îmi place mie foarte mult este că avem codecul aptX HD și aptX Adaptive. Asta înseamnă că dacă ai o pereche de căști cu acest codec, poți avea o calitate ceva mai bună pe Bluetooth. Ce nu-mi place în schimb este că avem USB Type-C 2.0. Mi-aș fi dorit să avem 3.0 pentru a transfera rapid fotografiile, dar și videoclipurile filmate cu această cameră. De ce? Pentru că ele vor avea un volum foarte mare și vor ocupa destul de mult spațiu. Și în final ajungem și la baterie. Iar aici am fost plăcut surprins, nu neapărat de capacitatea în sine, dar de rapiditatea cu care se încarcă. Avem 33 de W la o baterie de 5000 de mAh. Dar nu-mi place în schimb că nu avem wireless charging. Bă, și 5 W dacă ar fi fost, era decent, pentru că ai fi stat la birou, ai fi uitat telefonul acolo pe charger și cu asta basta. Chiar dacă se încărca în 2 ore și jumătate, măcar se încărca. Și nu trebuia să te cari neapărat cu cablul după tine. Dacă erai la birou, puteai să ai un wireless charger acolo. Dar din nou, nu mi se pare un factor decisiv pentru a nu lua în considerare acest dispozitiv mobil când vine vorba de un telefon performant, pentru că avem Snapdragon 865 și este o mini bestie. Cuplat cu 8 GB RAM, ai efectiv o grămadă de aplicații pe care poți să le deschizi și să le uiți acolo în fundal, până când power saving-ul ți le va închide sau sistemul ți le va tăia absolut de tot. Bineînțeles, poți modifica aceste opțiuni din setări și atât. Gata, asta e tot. Asta este Xiaomi Mi 10T Pro din perspectiva mea și din experiența pe care eu am avut-o cu el câteva zile. În concluzie, Xiaomi Mi 10T Pro nu este un flagship în adevăratul sens al cuvântului, dar tinde considerabil către acea zonă. Și atunci când vine vorba de a recomanda acest telefon, mai ales persoanelor entuziasmate de tehnologie, ei bine, sincer, nu am nicio reținere. De ce? Pentru că este un pachet, este o rețetă destul de interesantă la un preț, sincer, mai mult decât bun. La 2500 de lei și ecran, și RAM, și spațiu de stocare, și calitate audio și măcar o cameră bună. Camera principală este chiar bună față de ce am mai văzut în acest segment de preț. Toate bune și frumoase, materiale premium, dar designul în sine este un pic plictisitor. Sincer, arată ca majoritatea telefonelor de pe piață în momentul acesta și cumva urmărește trendul. Nu spun că este rău, nu mă înțelegeți greșit, dar aș fi vrut să văd ceva diferit. Poate o muchie dreaptă și aici, nu doar în partea de sus și de jos. Poate aș fi vrut să văd un alt fel de ecran pus simetric pe partea din față. Poate aș fi vrut să văd acest punch hole pus în mijloc și mai mic și așa mai departe. Rețeta există acolo, doar că probabil lumea, sau mai bine spus piața de consumatori, nu este pregătită să aibă o astfel de schimbare în design.